Vă salut, prieteni! Am cumpărat o imprimantă foto Canon Selfie 1300 pe care astăzi o voi despacheta. Vă voi prezenta accesoriile care sunt livrate împreună cu imprimanta și, desigur, voi face o probă. Să începem! Canon Selfie CP1300 este o imprimantă foto portabilă de dimensiuni compacte și aspect elegant. Formatul de tipărire este de 10 pe 15 cm. Imprimanta este livrată împreună cu hârtia și ribonul pentru 36 de fotografii. Calitatea tipăririi este comparabilă cu cea de la laboratoarele foto, dar hârtia și ribonul sunt de 3 ori mai scumpe decât materialele foto normale. Tehnologia de tipărire este prin sublimare. Se poate conecta la calculator prin cablu USB sau Wi-Fi. De asemenea, poate tipări direct de pe telefon, card de memorie sau flash USB. Are multe funcții pe care vi le voi prezenta într-un alt videoclip. Aceasta este cutia originală în care este imprimanta. În cutie am găsit instrucțiunile de folosire, certificatul de garanție, și un manual de utilizare în toate limbile de circulație. Apoi, ribonul pentru 36 de fotografii și hârtia necesară. 2 ori 18 coli. Avem și tava pentru hârtie. Cablul de alimentare, și sursa de alimentare. În final, imprimanta este bine protejată. Aceasta este imprimanta. Are un ecran cu diagonala de 8 cm, util în cazul în care tipărim direct de pe un card de memorie sau un flash USB. Nu avem cablu de date pentru conectarea imprimantei la PC, dar nu este o problemă, deoarece o putem conecta la calculator prin Wi-Fi. La fel, putem să o conectăm și la smartphone. Acum vedeți imprimanta și toate accesoriile cu care este livrată. Urmează proba. Pregătesc hârtia și o introduc în tavă. Introduc ribonul în imprimantă. Conectez imprimanta la sursa de energie electrică.
O pornesc și o conectez la PC prin Wi-Fi. Introduc hârtia în tavă și așez tava la imprimantă. De pe calculator dau comanda Print. În circa 47 de secunde avem fotografia tipărită. Acesta a fost videoclipul pentru astăzi. Pentru mai multe videoclipuri, abonați-vă la acest canal. Mulțumesc pentru vizionare!